când se țin slujbe de pomenire în toate bisericile, în ziua pomenirii. Citiți rugăciuni cu care vă puteți adresa Domnului pentru cei decedați și cere iertare pentru păcatele lor. Aceste rugăciuni pot fi folosite pentru a-i pomeni pe cei decedați. Dacă nu ați avut timp sau nu ați putut participa la slujba de pomenire, asigurați-vă că vă rugați acasă. Rugăciuni puternice, inclusiv rugăciunea principală de pomenire. Dă odihnă, Doamne, sufletelor robilor tăi plecați, părinților mei, rudelor, binefăcătorilor numele lor și tuturor creștinilor ortodoxi și le iartă-le toate păcatele, de bunăvoie și nedevoie, și dăruiește-le împărăția cerurilor. Duminică, să fim luminați, oameni buni, Paștele Domnului, de la moarte, Dumnezeule, la viață și de la pământ la cer. Hristoase, Dumnezeul nostru, călăuzește-ne. Cânt de biruință. Hristos a înviat din morți. Veniți să bem berea nouă. Minunile nu se fac din piatră fără rod, dar fântâna din mormânt care îl așteaptă pe Hristos nu este stricăcioasă. În el suntem întăriți. Hristos a înviat din morți, călcând în picioare moartea prin moarte, și celor ce erau le-a dăruit viață. Hristos a înviat din morți, călcând în picioare moartea prin moarte, și celor ce erau le-a dăruit viață. Hristos a înviat din morți, călcând în picioare moartea prin moarte, și celor ce erau le-a dăruit viață. Hristos a înviat din morți, în paza divină fie ca Abacuc, cel care vorbește de Dumnezeu, să stea alături de noi și să descopere îngerul purtător de lumină. Mântuirea lumii vorbește clar astăzi, căci Hristos a înviat, căci El este atotputernic. Hristos a înviat din morți. Mâncăm utrenia adâncă de dimineață și în loc de mir să-i aducem un cântec învățătorului și îl vom vedea pe Hristos, soarele adevărului, viața strălucitoare a tuturor. Hristos a înviat din morți, tu ai coborât în adâncurile pământului și ai spulberat credința veșnică, care îi ținea pe cei legați, o Hristoase, și 3 zile căci ai înviat din mormânt. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Cu sfinții, Hristoase, dă odihnă sufletului robului tău. Du-te, așadar, nu este boală, nici întristare, nici suspin, ci viață veșnică. Te-ai coborât din mormânt mai nemuritor, dar ai nimicit puterea iadului și ai înviat ca biruitor, Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai vorbit femeilor mironoșițe. Bucură-te și dăruiește pace apostolilor tăi, dăruind înviere celor căzuți. După ce i-ai izbăvit pe tineri de mâncare, omul suferă ca un muritor și prin patimă își îmbracă întruparea muritoare cu frumusețe. Binecuvântat este Dumnezeul părinților și preaslăvit. Hristos a înviat din morți. Aceasta este ziua cea solemnă și sfântă, sabatul, împăratul și Domnul, sărbătoarea sărbătorilor și triumful triumfurilor. Să-L binecuvântăm pe Hristos în veci. Hristos a înviat din morți, a strigat îngerul cu har. Fecioară curată, bucură-te și spune din nou: bucură-te că Fiul tău a înviat din mormânt a 3-a zi. Și înviind morții, oamenii, bucură-te, strălucește, strălucește noul Ierusalim, căci slava Domnului a strălucit peste tine. Bucură-te acum și veselește-te, Sione. Tu cel curat, bucură-te, născătoare de Dumnezeu, de învierea nașterii tale, adormind cu trupul. Ai fost pricină de necaz împăratului și Domnului. A 3-a zi ai înviat, înviind pe Adam din stricăciune și înlăturând moartea, ești Paștele nestricăciunii, mântuirea lumii. Adormind cu trupul, ai fost pricină de necaz împăratului și Domnului. A 3-a zi ai înviat, înviind pe Adam din stricăciune și înlăturând moartea, ești Paștele nestricăciunii, mântuirea lumii. Duhuri împreună cu cei drepți care au plecat, sufletele robilor tăi, Mântuitorule, dă-le lor odihnă. Păstrându-i într-o viață binecuvântată, trăiesc pentru tine, iubitorule de oameni. În locul tău de odihnă, Doamne, și unde își găsesc odihnă toți sfinții tăi. Dă odihnă și sufletelor robilor tăi, căci tu ești un iubitor de oameni. Tu ești Dumnezeul care ai eliberat pe cei legați în lanțuri. Dă odihnă ție și sufletelor robilor tăi. O singură fecioară curată și neprihănită, care ai crescut fără sămânță, roagă-te pentru mântuirea sufletelor lor. Certurile sfinților au găsit izvorul vieții și poarta raiului, ca și eu să găsesc calea prin pocăință. Sunt o oaie pierdută.
Strigă către mine, Mântuitorule, și mă mântuiește. Binecuvântat ești Tu, Doamne, învață-mă îndreptățirea Ta. O, mielul lui Dumnezeu, care ai propovăduit și ai lepădat ce fusese, ca niște miei, și la viața veșnică, o, sfinților și nemuritorilor, plecați. O, mucenicilor, rugați-vă cu sârguință pentru iertarea datoriilor și dăruiți-le. Binecuvântat ești Tu. O, Doamne, învață-mă îndreptățirea Ta. Urmez calea îngustă și tristă, luând crucea ca pe un jug toată viața mea. Și mie, cel care am urmat cu credință, vino, bucură-te de onorurile și cununile cerești pregătite Ție. Binecuvântat ești Tu, Doamne, învață-mă îndreptățirea Ta. Chipul slavei Tale inefabile, chiar rana păcatelor noastre. Miluiește creația Ta, Stăpâne, și curăță-mă cu mila Ta și dăruiește-mi patria dorită, făcându-mă din nou locuitor al raiului. Binecuvântat ești Tu, Doamne, învață-mă îndreptățirea Ta. De demult m-ai creat din cei care nu poartă nicio povară și m-ai cinstit cu chipul Tău divin. Pentru călcarea poruncii am fost întors la pământul, din care am fost luat. Ridică-mă spre asemănarea Ta și cu virtute străveche am fost restaurat. Binecuvântat ești Tu, Doamne, învață-mă îndreptățirea Ta. Dă odihnă, Dumnezeule, robului Tău, și condu-l în rai. Vezi fețele sfinților domni și cei drepți strălucesc ca sfinții. Dă odihnă robului Tău plecat, disprețuind toate păcatele sale. Cântăm cu evlavie slava cutremurătoare a uneia dumnezeiri. Sfânt ești Tu, Tată fără de început. Fiu împreună veșnic și suflet dumnezeiesc. Luminează-ne pe noi, cei ce Ți slujim cu credință, și smulge-ne din focul cel veșnic. Și acum bucură-te, cel prea curat, care ai crescut în trupul lui Dumnezeu spre mântuirea tuturor. Prin ea află mântuirea neamului omenesc. Prin Tine fie ca noi să găsim raiul, Dumnezeule, o cetate curată și binecuvântată. Aleluia, aleluia, aleluia! Slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, aleluia! Aleluia, slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Cu sfinții Hristoase, dăruiește odihnă sufletelor robilor Tăi. Du-te, nu este boală, nici întristare, nici suspin, ci viață veșnică. Tu singur ești nemuritor, Cel ce ai creat și l-ai plăsmuit pe om. Pământenți am fost făcuți din pământ și în acel pământ ne vom întoarce. Și acum ai poruncit celor care au fost creați și chemați pe nume, căci Tu ești pământ și pământ te vei întoarce. Dar cu noi toți oamenii vom merge, un tânguire funerară creând un cântec. Aleluia, aleluia, aleluia! Schimbă, Doamne, Dumnezeul nostru, în credință și nădejde a vieții veșnice, slujitorul Tău căzut. Și fiindcă Tu ești bun și iubești omenirea, iertând păcatele și mistuind fără de legile, ușurează, părăsește și iartă faptele Lui de bunăvoie, păcatele Lui și cele nedevoite, înălțându-L la sfânta Ta a doua venire, în comuniune cu binecuvântările Tale veșnice, pentru care El, singurul credincios, adevăratul Dumnezeu și iubirea omenirii, căci Tu ești învierea și viața și odihna robului Tău, Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție înălțăm slavă împreună cu Tatăl Tău cel îndurerat și cu Preasfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Te-am întoarcă.